Salutare la toată lumea! Care aveți o idee mai bună, spuneți-mi și mie, vă rog, că e groasă rău. Trebuie să dau seama jos după pereți. Și am încercat cu flexul. Am aici o perie de sârmă la el. Dar nu merge. Și acum trebuie să mă chinui cu o daltă, să dau tot jos aici. Și adică așa. Treaba e că merge foarte, foarte, foarte greu. Cam asta e ce am de făcut aici. Toată partea asta așa, acolo, acolo și acolo. Aici am dat cu flexul și nu-mi place cum iese, nu iese bine. Că vreau să te încuiesc peste asta. Aici o să vină o baie. Pe urmă să curăț și pe ăsta la aici. Asta e de var, sper să se curețe mai ușor. Am încercat eu aici să râcâi. Și aici se ia destul de greu. Aici poate merge cu peria aia. Sper. Aici tragem țevele pentru baie. Pentru cabina de duș, o să mai vină ghiuvetă. Mașină de spălat. Care aveți o idee mai bună cum să dau și asta jos aici, vă rog frumos. Scrieți-mi în comentarii că e de rău. Ia uite cât de greu să ia. Când curăț tot asta aici? O săptămână mie. Vă mulțumesc și o zi plăcută.